Bine v-am regăsit la Semn de Carte. Sunt Bogdan Papacostea, discutăm astăzi despre hormoni și despre felul în care ei influențează aproape totul. Volumul a apărut la Editura Publică în colecția de știință și aparține lui Randy Hatter Epstein, care este medic și cercetător în acest domeniu. Excitat se numește volumul și, desigur, în momentul în care îi vezi coperta ars de nerăbdare, să îl citești și să înțelegi cum vine treaba cu hormonii. Aș spune însă că acest volum nu ne lămurește întru totul. El este mai degrabă o istorie a întâlnirii umanității cu subiectul hormoni. Niciunul dintre capitolele în care doctorul Epstein abordează problema hormonilor nu reprezintă o concluzie. Fiecare capitol este, de fapt, o problemă deschisă, așa cum este și problema hormonilor. Suntem încă departe, spune autoarea volumului, de a pricepe până la capăt felul în care acționează hormonii asupra noastră. Ceva însă tot știm, iar volumul de față arată exact această istorie, această întâlnire între experiența medicilor și prezența hormonilor. Așadar, suntem controlați de hormoni, creștem datorită hormonilor, avem anumite stări datorită hormonilor, mâncăm mai mult sau mai puțin datorită hormonilor, gândim mai repede sau mai lent datorită hormonilor. Hormonii controlează aproape totul, spune cu modestie Randy Hatter Epstein, deși hormonii, se pare, chiar controlează totul. E bine, mulți dintre dumneavoastră probabil la un moment dat ați auzit genul ăsta de explicație. Mă îngraș de la glandă sau alte probleme de la vreo glandă. Da, într-adevăr, s-ar putea să aveți dreptate, una sau alta din glande sunt implicate în metabolismul nostru, în tot ce înseamnă funcționarea corpului nostru. Din nou însă, felul în care aceste misterioase substanțe reușesc să se influențeze și reciproc, nu doar direct corpul nostru, este unul care de cele mai multe ori le scapă inclusiv cercetătorilor. Cercetătorii, desigur, încearcă să ajungă la rezultate atât de clare încât să nu mai existe îndoieli, dar acest deziderat pare să fie foarte departe. Chiar și în acest moment, atunci când luați tratamente hormonale, e bine să știți că acest gen de tratament e mai degrabă un fel de mini-loterie. Se știe în mare care ar trebui să fie efectul tratamentului, dar pentru că fiecare din noi avem o compoziție specială, personalizată, tratamentul poate să semene, deci, cu o mică loterie. E adevărat însă că multe din problemele pe care le aveți, le avem, se pot datora felului în care funcționează glandele noastre, felul în care hormonii circulă prin corpul nostru. Mulți din dumneavoastră sau multe din dumneavoastră știți de problemele legate de menstruație, de bufeuri. Ce are un rol important în generarea acestor nesuferite bufeuri, ce le-ar putea reduce? S-a pus problema progesteronului, care ar trebui să fie mai mult, apoi s-a pus problema receptorilor de progesteron, care nu-și mai fac treaba. Probleme, deci, care nu au reușit să aducă un rezultat concludent și în urma cărora să rezulte o pilulă minune care să rezolve aceste probleme. Așadar, subiectul este cumva încă la început de drum și multe altele sunt la început de drum. Eu o să vă și citesc ceva din volum. În anii 1970, o boală ciudată a lovit unul din 4.000 de copii. Aveau capul prea mare și gâtul prea gros. Pielea lor era solzoasă și uscată, aveau limbile groase, flaștele atârnau din guri ca niște flori veștede. Mamele erau îngrijorate din cauza că, deși erau durdolii, copiii abia mâncau și erau lipsiți de vigoare, precum păpușile din cârpe. Pe măsură ce copiii creșteau, apăreau simptome tot mai chinuitoare. Își găseau cu greu cuvintele, abia reușeau să ducă lingura la gură. Să privească pe cineva în ochi era o adevărată luptă. Exista un nume pentru acești copii. Medicii le spuneau cretini. Cuvântul a devenit curând jargonul pentru prost sau idiot. În mod ciudat, exista un tratament cunoscut de aproape 100 de ani. Medicii știau cauza acestei boli, un deficit de hormoni tiroidieni. Și știau cum se ridice nivelul de hormoni, tablete cu hormoni tiroidieni, care erau ieftine și ușor de obținut. Medicamentele intensificau metabolismul. Nou-născuților li se putea administra pastila, care se dizolva în apă, în lapte praf sau lapte matern. Cu toate acestea, copiii sufereau, pentru că boala putea fi oprită doar dacă era tratată încă de la naștere. Și pentru că păreau sănătoși când erau aduși pe lume, cei mai mulți dintre ei nu erau descoperiți. Când medicii observau semnele specifice, de multe ori, nu înainte ca sugarul să împlinească 6 luni, era prea târziu. Odată ce creierul era afectat, pastilele cu hormoni tiroidieni deveneau inutile. În anii 80, pe când eram în cel de-al treilea an de facultate la medicină, eu și colegii mei am ajuns în cele din urmă la un spital pentru a învăța de la pacienții reali
nu doar din imagine și descrierile din manuale. Într-o zi a venit un profesor însoțit de o femeie pe care a descris-o ca fiind cretină. Fusese invitată sau probabil ademenită să discute cu noi timp de o oră într-o sală de conferință plină ochi. Avea în jur de 20 de ani, cam de vârsta mea, era scundă și îndesată, cu o față rotundă și un păr șaten tuns scurt. Zâmbea tot timpul și era timidă. Nu mi-aduc aminte de conversație, doar că era ciudată. Părea că se simte foarte specială, ca și cum fusese invitată să vorbească în calitate de expert, ceea ce într-un fel și era. Se afla acolo pentru a ne învăța, pentru a ne arăta că era în felul în care era, pentru că cineva făcuse o greșeală cu zeci de ani în urmă, omițând să o diagnosticheze la naștere. Este începutul unei povești despre felul în care medicina încearcă să înțeleagă și să aplice leacuri pentru a ne echilibra într-un mod care să ne facă, desigur, până la capăt funcționali. Volumul trece prin mai multe capitole foarte interesante. Se vorbește, de exemplu, despre felul în care creștem sau, dimpotrivă, rămânem pitici, despre foame insațiabilă, despre oxitocină, despre testosteron, despre progesteron. Se vorbește, deci, în volumul ăsta despre toate aceste substanțe care, unora dintre noi, ne influențează viața într-un mod negativ, prin dezechilibrul lor, prin absența sau prin prezența lor prea puternică. Așadar, Excitat, istoria hormonilor și modul în care controlează aproape totul, o carte care li se adresează celor care vor să își înțeleagă modul de funcționare și eventualele disfuncții. Din nou, vă spun, volumul a apărut la editura Publica în colecția de știință și aparține lui Randy Hunter Epstein, un volum pe care vi-l recomand din toată inima. Citiți că nu vă face rău. Cele bune pe data viitoare!